Seria Regăsirea puterii interioare. Ego-ul rănit, când orgoliul îți sabotează inima. Episodul 4. Adevărul greu. Durerea de a recunoaște că ai greșit. Există o durere pe care evităm cu orice preț să o simțim. Durerea de a recunoaște că am greșit. Nu pentru că greșeala e insuportabilă, ci pentru că ne atinge exact acolo unde rana e veche, în rușine, în identitate, în ego-ul care a învățat că vulnerabilitatea este pericol. Recunoașterea greșelii nu doare pentru că schimbă realitatea, ci pentru că schimbă imaginea pe care o avem despre noi. Ego-ul șoptește: dacă recunoști, ești slab, dacă recunoști, pierzi, dacă recunoști, te subminezi. Dar adevărul este acesta. Greu nu e adevărul, greu este ego-ul care îi opune rezistență. De ce e atât de greu să spui am greșit? Pentru că te face vulnerabil, te dezbracă de control, te scoate din imaginea ta idealizată, te pune față în față cu rușinea ta, te forțează să renunți la masca protecției, îți amintește că ești uman. A recunoaște greșeala este un act profund spiritual, este o coborâre în adevăr, este ruptura ego-ului și renașterea inimii. Oamenii nu se tem de greșeală, se tem de ce înseamnă greșeala pentru ei. Cum distruge tăcerea adevărul? Mulți oameni simt exact ce au de făcut, să spună adevărul, să revină, să ceară iertare, să repare, dar aleg tăcerea, aleg ziduri, aleg distanță, pentru că adevărul ar așeza o lumină prea puternică pe rana lor. Așa se creează tragedia, adevărul salvează relația, dar ego-ul o rupe. Și atunci vezi oameni care pierd totul, iubiri, prietenii, oportunități, vieți întregi, nu pentru că nu ar fi simțit, ci pentru că nu au putut spune am greșit, îmi pare rău. Adevărul greu este începutul vindecării. Este un moment pe care îl simți în piept, o cădere, un gol, o frică, un da, e nevoie de curaj. Dar după această rupere, vine ceva ce ego-ul nu a putut anticipa, ușurarea. Nu ești slab când recunoști greșeala, ești liber. Ego-ul îți dă iluzia puterii, adevărul îți dă puterea reală. Pentru că adevărul îl clarifică, vindecă, apropie, repară, întoarce inima la inima celuilalt, întoarce omul la sine. Adevărul este ceea ce te salvează de tine însuți. De ce merită să recunoști că ai greșit? Pentru că adevărul matur te ridică, vulnerabilitatea te înnobilează, asumarea te întărește, sinceritatea te curăță, autenticitatea te face viu, recunoașterea îți deschide inima, iertarea devine posibilă, iubirea devine sigură. Pentru că doar omul curajos poate spune: am rănit, nu am știut, regret, vreau să repar. În acel moment nu mai ești prizonierul trecutului tău, ești creatorul viitorului tău. Adevărul greu te rupe ca să te refacă. Când ego-ul cedează, în spatele lui se află inima și inima știe ce are de făcut. Adevărul greu nu este sfârșitul, este începutul, este punctul în care viața se întoarce în tine, în care sufletul revine în corp, în care iubirea devine posibilă din nou. Pentru că oamenii care pot recunoaște că au greșit sunt oamenii care pot iubi cu adevărat.